Bine, așa trebuie să fie. Parcă așa trebuia să fie, știi? Dar oricum îți mulțumesc încă o dată că ai reacționat așa de bine la scrisoare. Dacă te iubesc, femeie, Păi, dacă ești inima mea, uite ce ți-am dat eu la 3 luni. Dar știi ce înseamnă pentru noi inima mea? Ți-am pus așa în palmă, ai văzut ce au zis și susținea ta. Da, dar știi ce înseamnă inima mea? Ce? Ce înseamnă pentru noi inima mea? Ce înseamnă? Nu mai țin minte. Nu. Când am zis că pentru noi semnifică ceva foarte mult. Nu știu dacă mi-ai zis. Cum? Ți-am zis. Nu mi-amintesc. Mai zi-mi o dată. Ce ți-am zis? Păi nu mi-amintesc. Ți-am zis că când o să fie momentul, ce înseamnă, semnifică, nu, când o să fie momentul că eu nu mai văd viața fără tine și nu mai există niciun gând ceva de rău, o să punem undeva scris sau îți pun la ureche sau îți șoptesc inima mea, ții minte? Nu mi-amintesc. Nu mi-amintesc. Dar ții minte